Situat în centrul României, străjuit de munții Carpați la nord și de râul Olt la est, Vâlcea, cel mai vechi județ al țării românești, găzduiește salba de stele a mănăstirilor și schiturilor din Oltenia. Pe culm cu poteci șerpuitoare, pe cursul firelor de apă, ori sub stâncile munților, răsar precum mărgăritarele, biserici, mănăstiri și schituri, adevărate catedrale ale culturii, spiritualității creștine-ortodoxe și civilizației românești. Aflat pe plaiurile mirifice ale bătrânului Alutus, la mai puțin de 3 ore de capitala țării București și la aproximativ o oră distanță de municipiul Sibiu, Râmnicul, orașul domniei mele, cum îl numea Mircea cel Bătrân, descoperă pelerinilor gorola sa de nestemate. Stațiunile balneare ce împodobesc ținuturile vâlcene, Călimănești-Căciulata, Băile Govora, Ocnele Mari și Băile Olănești oferă prin izvoarele lor cele mai bogate resurse minerale din țară și chiar din Europa, în tratarea diferitelor afecțiuni renale, respiratorii și digestive. Posibilitățile de cazare în Râmnicul Vâlcea și în Arhiepiscopia Râmnicului sunt multiple. La centrul eparhial, la poalele pădurii de fac și de tei, așezământul pastoral-cultural Sfântul Ierarh Calinic, situat într-un cadru natural deosebit, înconjurat de spații verzi și livezi, este o oază de liniște în inima orașului. De asemenea, mănăstirile Cozia, Bistrița, dintr-un lemn și Arnota, oferă pelerinilor și vizitatorilor spațiu de cazare și masă. Acestea sunt locuri ideale pentru toți cei aflați în căutarea unei atmosfere de liniște și de conectare, într-un ambient de bun gust și confort, unde eleganța spațiilor largi se îmbină într-un mod plăcut și relaxant cu intimitatea, discreția și căldura peisajelor rustice. Variatele feluri culinare tradiționale gătite din produse naturale, asortate cu vestitele vinuri de Drăgășani și țuica de Horezu, diversele brânzeturi cu gust unic și delicios, preparate la stânele ciobanilor după metode ancestrale, întregite de doinele, cântecele populare și jocurile vesele, îmbogățesc atmosfera de sărbătoare de pe aceste ținuturi de legendă. În mâinile locuitorilor acestor zone, lutul prelucrat după metode secrete ia forme nebănuite și unice, dăruind lumii întregi vestita ceramică de Horezu. Munți înalți cu vaste păduri de conifere și foioase, unde trăiesc urși, lupi, vulpi, cervi și căprioare, dealuri pline cu plantații de pom fructifer și viță de vie, câmpii cu lanuri întinse de cereale, frumoasa Valea Oltului, lacuri glaciare, artificiale sau sărate, peșteri și saline. Pe drept cuvânt, putem spune că Dumnezeu a binecuvântat această parte a Europei, prefăcând-o într-o mică grădină a Maicii Domnului, unde te poți simți ca în rai. Mircea cel Bătrân, unul dintre cei mai mari domnitori români, își doarme somnul de veci de 6 veacuri la mănăstirea Cozia, ctitoria sa, care, oglindindu-se în apele Oltului, își așteaptă oaspeții în același cadru mirific, parcă neschimbat de trecerea anilor. La poalele muntelui Cozia, nu departe de apele Oltului, se înalță silueta zveltă a mănăstirii Turnu. În acest ținut, la poalele culmii Turneanu din masivul Cozia, de-a lungul timpului, au fost multe sihăstrii, chilii săpate în stâncă, dintre care unele se mai păstrează și azi. Un așezământ monahal cu specific aparte este mănăstirea Frăsinei, numită și Atosul românesc. Este înainte de toate un punct de referință al isihasmului, atât prin rectitorirea sa de către Sfântul Calinic de la Cernica, episcopul Râmnicului, dar mai ales prin tradiția monastică a acestor locuri.
După așezarea Sfântului Calinic în scaunul vlădicesc de la Râmnic, mănăstirea este reorganizată, introducându-se regulile monastice ale Sfântului Munte Athos. Construită dintr-un singur stejar, așa cum ne arată și numele, mănăstirea dintr-un lemn adăpostește una dintre cele mai vechi icoane reprezentând pe Maica Domnului din întreaga lume. Legenda spune că un cioban pe nume Radu, în urma unui vis, descoperă icoana în trunchiul unui stejar, din care ulterior a construit biserica. Pe malul râului cu același nume, la poalele vârfului Măgura, se înalță încă din 1490 mănăstirea Bistrița, ce adăpostește moaștele Sfântului Grigorie de Capolitul. Pictată în stil renascentist de marele pictor Gheorghe Tătărescu, de pe peretele vestic al bisericii, Sfântul ne privește fix în orice colț al bisericii ne-am afla. În atelierele de pictură din incinta mănăstirii, monahiile zugrăvesc icoane cu chipuri ale sfinților și scene biblice respectând tradiția artei bizantine. În stânca din spatele mănăstirii se află peștera Liliecilor, numită și peștera Sfântului Grigorie, întrucât aici au fost ascunse moaștele din calea prigonitorilor turci. Ancorată în peisajul pitoresc al munților Căpățânii, la o altitudine de 840 de metri, străjuiește ca un bastion al ortodoxiei mănăstirea Arnota, ctitoria lui Matei Basarab. Conform unei legende, domnitorul a zidit mănăstirea aici, deoarece după o luptă grea cu turcii, fiind urmărit, a găsit scăpare în aceste locuri, ascunzându-se în niște stufărișuri. Așezată la poalele masivului Buila, străjuită de codri, într-un loc plin de farmec și singurătate, a cărei liniște o tulbură doar cântecul huhurezilor, mănăstirea Hurez e considerată împreună cu schiturile sale ca fiind cel mai reprezentativ complex de arhitectură, definitoriu pentru stilul brâncovenesc. Marea lavră de la Hurez reprezintă cel mai vast ansamblu de arhitectură medievală păstrat în țara românească. El cuprinde mănăstirea propriu-zisă, Biserica Bolniței, schitul Sfinților Apostoli și schitul Sfântul Ștefan. În drumul său din Europa sau din alt continent al lumii spre Vâlcea, pelerinul poate alege ca punct de legătură 3 orașe ale României, București, Craiova sau Sibiu. Celor care preferă Sibiul le oferim posibilitatea de a vizita vestigiile istorice, spirituale și culturale ale vechii cetăți a Breslelor. Străvechi centru de cultură și spiritualitate europeană, cunoscut și sub numele de Hermannstadt, Sibiul este unul din cele mai importante orașe din Transilvania, fiind poziționat pe coridorul 4 pan-european și beneficiind de un modern aeroport internațional. Declarat capitală culturală europeană în anul 2007, Sibiul oferă o paletă variată de obiective demne de vizitat. Centrul istoric, Catedrala Mitropolitană Sfânta Treime, Muzeul Bruckenthal, Parcul Astra, Pădurea Dumbrava și alte vestigii ce descoperă trecutul istoric al fostei cetăți medievale transilvanene. Centrul de pelerinaje Sfântul Voievod Constantin Brâncoveanu al Arhiepiscopiei Râmnicului te invită să descoperi cetățile credinței de pe plaiurile pitorești ale Vâlcii, mănăstiri, schituri și biserici ortodoxe. Vino și înscrie-te la cea mai interesantă călătorie din viața ta. Vei avea parte de transport cu autocarul și cazare confortabilă la așezământul pastoral-cultural Sfântul Ierarh Calinic din incinta centrului eparhial sau la una din mănăstirile Arhiepiscopiei. Monahii și monahiile chinoviilor vâlcene îți vor împărtăși din îndeletnicirile lor artistice
căpătate prin rugăciune și perseverență în atelierele de pictură, broderie, croitorie, țesătorie și sculptură de la mănăstirile Arnota, Bistrița, Hurez, Ostrov, sau cele de tâmplărie, pictură și sculptură de la mănăstirile Cozia, Frăsinei și Turnu. Vei fi purtat către obiective turistice unice de pe meleagurile bătrânului Alutus, Salina și lacul de agrement de la Ognele Mari, castrul roman Arutela și băile termale de la Călimănești Căciulata, muzeul satului Vâlcean, culele Măldărești și parcul Zăvoi. Vei putea confecționa obiecte de ceramică împreună cu meșterii olari în atelierele de ceramică de la Horezu. Într-o atmosferă religioasă, culturală și artistică, vei putea cunoaște cântecele, tradiția și obiceiurile din arealul cerurilor Oldului. Oferta de pelerinaj la vetrele de spiritualitate din Sfântul Vâlcii vă propune un pachet de 1, 2, 3 sau 7 zile. Vino și înscrie-te la cel mai interesant pelerinaj pentru sufletul tău. Te așteptăm cu mare bucurie în Arhiepiscopia Râmnicului.